Hei, Edu, cotolește. Da, mă, și tu, mă, gata. Vreau să văd ochiul meu atunci. Filip, tu nu știi ce trebuie să faci acum? Do I have to remind you? Nu. Spune-mi ce trebuie să faci. Să mă duc să citesc. Ok. And what are you waiting for? Vrei să te joci? I'm waiting for the next Christmas. Really? No, not really. Yes, really. Ești funny, a? Hai, tu l-ai citit, Eduard? With me. Gata. This is Gata. about little brother Edward. In my mom's school. Tati face video. Ele e înapoi? Big Mama l-a răscus! Big Mama l-a răscus! Caca? Nu! A poate nimeni. Faci zoom in? Dă-mi asta. Dă-mi asta. Nu așa. 3D TV. Tu ești fată, mă? Da. Ești 3D. fată? Bine, treaba ta. Wom. Dacă mai stai mult îmbrăcată, te transformi în fată, nu o să mai fii băiat. Așa e, așa e. That's the most real thing I've ever heard. Dezbracă-l pe Eu am să spun the most ridiculous thing I have ever heard. Dezbracă-l să toate împiedicat. Te-am lăsat și doua seara. Eu nu mai pot să te mai văd îmbrăcat așa. That's the